Și acum... Bun venit, dragi colegi! Astăzi, în piața Universității, comemorăm eroii din 13-15 iunie 1990. În bunul obicei al casei și al pieții Universității, orice manifestație începe cu imnul golanilor. Mai bine haimanam decât trădător, mai bine huligan decât dictator, mai bine golan decât activist, mai bine mort decât comunist. La hotărârea de guvern de săptămâna trecută, prin care fostului președinte Ion Iliescu i s-a retras certificatul de revoluționar. Ion Iliescu a rămas simplu cetățean, așa de fapt cum a fost și în decembrie 89 și în iunie 90, el n-a reprezentat și nu reprezintă nimic pentru România. Obiectivul nostru este în continuare finalizarea dosarului Revoluției și a dosarului 13-15 iunie, acolo unde el este învinuit pentru crime împotriva umanității, alături de Petre Roman, Gelu Voican, Virgil Măgureanu și alții care încă trăiesc din criminalii din decembrie 89 și iunie 90. Bebe, te rog să... Care, din păcate, mai este la urmă. Vedem dacă arde. PCR-ul...